Ce m-a pula să înseamnă pe noi, pula! Ia-l ce vine de la hai, nu mă putem atât. Ui, pula! Hai, dă-mi pula cu feria asta. Să cred cum așa. Ui, pula cu mele de ala! Uai, de pula mea cu mele de ala, frate! Uai, să-mi duc pula, ia uia tot! Du-te! Ui, pulă! Hai! Du-te, bă, să-mi duc pula! Cred că a rămas fără benzină. Doamne, ferește!